Bună. Bună. Cum te cheamă? Cordel sau Cordela, cum vrei tu să iei? Adică tu cum o iei? Eu sunt gay. Ești un lachem, toți băieții te oachem. Ești un popom, tu ești omulețul copom. Știu, du-te naibii, bă, că ești mare bulangiu. De ce mă jignești? Că și tu ești lăchici. Sâc și cred că te oftici. Mă oftic, că m-ai înșelat.